Vă salut, prieteni! Mă cheamă Ana. Sunt din Republica Moldova și sunt obsedat bolnavă de muzică. Cei care trăiesc acolo știu foarte bine cât este de greu să spui lumii întregi că existi ca artist. Am absolvit colegiul de muzică și pedagogie din Bălț, deci am tangenți cu muzica. Dar durerea mea cea mai mare este că muzica, în majoritatea cazurilor, a rămas doar un vis. Și în realitățile țării noastre este imposibil să te lansezi dacă nu ai blat, dacă nu ai cu mătrii, nu ai nănași și așa mai departe. Mă doare că artiștii noștri, talentele noastre cele mai mari trebuie să iasă în afara țării ca să se lanseze cumva. Școlile de muzică, colegiile, conservatorul nostru nu asigură viitorul tău ca mare artist și că vei ajunge pe scena mare. Am creat canalul ăsta pentru cei ca mine, pentru că canale cu muzică de calitate care ar dezvolta cunoștințele voastre pe lângă nișa asta, la moment, în